Ziua 2 în care încerc să devin actor. Ce am învățat astăzi este că emoția nu se joacă. În prima zi am învățat că un script nu se joacă. Trebuie să-l aduci la viață. Dacă personajul caută ceva, chiar cauți, nu te prefaci. Azi vreau să văd ce se întâmplă dacă nu mai joc nimic. Cum ați și văzut, m-am tuns, pentru că nu se mai putea. Atunci când vrei să exprimi o emoție forțată, e bine, nu prea poți satisface privitorul pentru că este fals. Așa că astăzi nu o să mai joc nimic și o să încerc ca emoția să vină natural. Vreau să stau într-o situație reală, fără să fug de ea și să simt cum emoțiile vin natural. Pentru că asta contează mult mai mult decât să forțez o emoție, poate nu va ieși așa bine. Haideți să-i dăm drumul la acest exercițiu. Acest exercițiu este destul de greu pentru că simți că trebuie să umpli tăcerea. Despre asta este vorba în acest exercițiu. Trebuie să te accepti așa cum ești și să emani această emoție, această energie către privitor sau mai departe. Mi-aș dori ca în următorul episod să intru mult mai adânc în această temă și să mă perfecționez mult mai bine. În acest progres nu este vorba despre perfecțiune, ci de consistență. Odată ce eu o să mă străduiesc zi de zi să reușesc acest vis al meu, o să-l reușesc. Sper să ne revedem în următorul videoclip sănătoși în ziua 3. Ziua 2 a fost completată cu succes, chiar dacă nu am făcut mari lucruri. Este un pas înainte. Toate cele bune, băieți! La revedere!